bicicletă. Nu știu ce să-ți mai cer. Luna de pe cer. Roșca, găinuța s-a îngrijit, ole s-a pregătit și apoi s-a așezat să plăcească imediat. După vreo 3 săptămâni au ieșit din ou minuni 20 de puiciori, negri, roși și gălbăioși. Și-a crescut, ce bună mamă, îngrijindu-se de hrană. Apă rece, strop de rouă, apă rânduri, dacă plouă, atentă și iubitoare, și a ținut sub aripioare, și-a crescut mari și frumoși, și puicuțe și cocoși. Ploaia, un gândac mic și pestic, stă la soare azi un pic, mâine o să se grăbească, va ploua și n-are cască. Hărnicuța, astăzi o ajut pe mama, mâine pe bunica. Cine o să spună oare că nu fac nimica? De aia îmi zice bunicuța hărnicuța. مشاركة مع